Dragi locuitori, din păcate, pe data de 19 august, ora 12, și la comuna Cumpăna a ajuns vestea tristă că este posibil să fie afectată de pesta porcină africană. Bineînțeles că aceasta nu creează decât durere, decât îngrijorare și întrebarea este cum și unde. Exploatația unui crescător de animale aflată în cartierul microfermelor, la 1,5 km de comună, este cea care a fost verificată și din care s-au luat probe în ziua de 19. Probele verificate la laboratorul de analize din Constanța, al Direcției Sanitare Veterinare Constanța, confirmă în ziua de 20 existența virusului de pestă porcină africană, fapt care a dus la îndepărtarea, la eliminarea acestor animale de pe teritoriul comunei Cumpăna în totalitate din exploatația respectivă. Probele au fost transmise pentru ziua de 21 la București, unde la ora prânzului, în cadrul Consiliului Local de Combatere a Bolilor, la Prefectura Constanța, a fost confirmat prin buletinele de analiză transmise de la București existența pe teritoriul comunei a pestei porcine. În acel moment s-a luat hotărârea eliminării tuturor animalelor din comuna Cumpăna. 102 porci au fost numărul animalelor inventariate și prezentate spre propunerea și aprobarea de distrugere definitivă. Nu puteam să facem acest anunț încă din ziua din 19, nici chiar în ziua de 20, deoarece a nu se uita că în anul 2018, în aceeași perioadă, comuna Agigea a fost lovită de același virus, când locuitorii comunei Cumpăna, tot din auzite, pentru a nu-și pierde animalele, le-au sacrificat în totalitate. Și cine își recunoaște, știe că s-au sacrificat peste noapte 7, 8, 10 porci într-o gospodărie. Nu avem dreptul să creăm panică. Nu avem dreptul, în același timp, să informăm sau să dezinformăm, mai bine zis, populația. Pentru mine, grija cea mai mare o aveau gospodăriile acelor locuitori ai comunei Cumpăna, crescători de animale cu care de altfel m-am întâlnit ieri după amiază la ora 17 și am informat despre acțiunea ce avea să deruleze astăzi, 22, începând cu ora 7, oră la care reprezentanții medici ai Direcției Sanitare Veterinare, Poliție, Armată, au fost prezenți la Cumpăna pentru distrugerea celor 102 porci. Este dureros să vezi cum nu e de ajuns că pierd animalele pe care au consumat bani, muncă, dar suflet pus, pentru că avem locuitori care iubesc animalele, au crescut cu ele și eu știu ce vorbesc. Și niciodată n-a fost un secret. Soțul meu este unul dintre aceia. Și în același timp, nu credeți că s-a aștepta la Cumpăna despăgubirile, despăgubiri care sunt stabilite de lege, cum și legea de altfel stabilește lichidarea tuturor animalelor acolo unde apare focarul de infecție și care, nici pe departe, nu ating valorile adevărate ale acestui animal. Dragi locuitori, vă rog, nu este cazul să facem din aceasta motiv de propagandă, motiv de înscrieri pe rețelele de socializare a celor mai urâte cuvinte. Vă rog să păstrăm curățenie în gospodăriile unde creștem animale. Vă rog, în același timp, să comunicați medicului veterinar Pocora Stelian care sunt animalele pe care le avem în gospodărie pentru a putea fi înregistrate, crotaliate și să putem să obținem despăgubiri pe ele. Vă rog, în cazul în care, Doamne ferește, mai avem asemenea cazuri, și vă mai rog în același timp, nu considerați
că durerea unor locuitori astăzi aduce bucurie pentru alții mâine. Rugămintea mea este de a înțelege că sunt momente în care legea trebuie respectată și nu primarul Mariana Gâjul a adus pesta porcină în localitate și nu primarul Mariana Gâjul își dorește să nu colaboreze și comunice cu locuitorii atunci când o dorește fiecare. Filtrul rutier total a fost instaurat încă de ieri de la ora 14, oră în care a trebuit să se declare comună afectată de pestă porcină. Doar cozile de kilometri create ca urmare a verificării fiecărui mijloc de transport au putut încă o dată să-i facă să înțeleagă pe adevărații locuitori că sunt și probleme care nu țin de voința noastră. Eu vă mulțumesc încă o dată celora care, deși ați fost loviți de soartă, cum spune românul, ați știut să fiți demni și să sperăm că în comuna noastră nu va mai fi nevoie de o asemenea intervenție.